Bine v-am regăsit la un nou episod. Știți de ce? Case opening. Deschidem azi 3 cutii Chroma 2 și CSGO, cea roșie, CSGO 2, Esport Winter și Esport Summer. Să începem Chroma 2. Câștigăm Desert Eagle, Rose, Desert Eagle, cum ziceam. Dăm la inventory și uitați armele care aveam, numai shit-uri. La final o să facem contract. Am scris un Chroma 2. Mai deschidem o dată de 2 ori. În afară de asta mai deschidem o dată. Și după MP undeva la 400, nu-mi pasă. Dăm o zis pe fundal chestii și dată ceți. Un Star Trek-ul 75. Și să deschidem. Ia, CSGO, poate ne pică, poate nu. M4 AP A4. Mai deschidem un Esport Winter, un Esport Summer și chem episodul. Eram aproape de FAMAS Turn Night. Nu știu cum se numește, mi-a apărut o reclamă. Și să începem. USP. Nu e cam bună. Am deschis, am zis că vă deschid un CSGO 2. Și la final mai deschid. Văd eu, mai deschid acum la final. Damn. Wow. Deschid în greșeală unde ăsta. E căzut un FAMAS. Un skin foarte urât. Și ultima cutie. Revolver. Un tech nou. Și nu uitați să dați like și like, share, ce doriți. Sunt Mario și ne vedem data viitoare.